Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În videoclipul anterior, la Acer Nitro 7, v-am întrebat dacă vreți cumva review-uri sau ceva recenzii pe la căști, pentru că și voi ca și mine ascultați muzică. Cumva mă plâng mereu, băi, căștile astea sunt proaste, căștile astea nu sună bine, căștile astea sunt scumpe. Ei bine, uite că am găsit ceva interesant. Se numesc Edifier W830BT. Sunt niște căști cu Bluetooth de la o firmă care produc în mare parte echipamente audio, nu neapărat căști. Plus că această pereche de căști vine cu o promisiune foarte interesantă, și anume 95 de ore de playback. Poftim? Stai un pic, că nimic nu ține atât de mult, nici măcar telefonul oprit în standby. Bine, exagerez la momentul acesta, dar aceste căști costă undeva la 290 de lei, hai să spunem 300 de lei la momentul review-ului. Și atunci asta să mă gândesc, bă, hai că am văzut căști mai ieftine, am văzut și căști mai scumpe. Totuși, hai să le acord o șansă. Hai să desfacem cutia și să vedem cu ce avem de-a face și evident să vă spun de ce m-am entuziasmat eu atât de tare când am pus mâna pe acest produs. Evident, nu este perfect și trebuie să fiu și cârcotaș și să comentez ceva, dar lucrurile pe care le-am de comentat la această pereche de căști sau hai să spunem la acest produs sunt atât de mici și atât de infime încât foarte greu pot să nu le recomand cuiva. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să începem cu ambalajul. Iar aici sunt foarte surprins că în acest segment de preț avem un ambalaj solid și un ambalaj calitativ. Uite aici ce carton solid. Aici avem Qualcomm aptX. Avem acea tehnologie care nu o să intru în detalii, însă ai o calitate audio ceva mai bună și o compresie diferită a semnalului. Hai să ne uităm și la specificații. Se încarcă în 4 ore, 5 V, 1 amper, atât îți trebuie să-l încarci sau să le încarci. Impedanță 24 de ohmi, drivere de 40 de mm și cam atât. Uită-te înăuntru puțin. Fii atent aici, prezentare la 300 de lei de la o firmă care face boxe. Bine, fac și căști, evident că fac și căști, dar eu pentru asta îi cunosc. Aici sunt căștile într-un pouch, într-o cutiuță de călătorie. Nu știu dacă este carton sau plastic pe dinăuntru sau mai bine spus sub această textură, dar avem un fermoar dublu. Uită-te câtă atenție la detalii pentru un produs ieftin. Eu de asta am rămas uimit și de asta am vrut să vă arăt acest produs. Imediat cum deschidem această cutiuță, avem cablu și cablul jack, cablul de încărcare și cablul jack. Nu este cel mai bun cablu din lume, nu este un cablu excepțional, dar apreciez faptul că s-au sinchisit să nu pună un cablu generic. Are conectori auriți și pe lângă acest lucru scrie Edifier. Uite ce frumos stau căștile, au locul lor, frumos decupat, iar aici este o textură, seamănă cu microfibra, dar nu este microfibră. Bun. Cam atât și despre cutie, hai să ne uităm la construcția căștilor. Evident, la prețul acesta sunt făcute din plastic, dar este un plastic destul de solid, aș putea spune, și este finisat foarte bine. Adică am văzut o grămadă de căști din plastic, și îți dădeau senzația aia de produs ieftin. Cupele se rotesc la 90 de grade, după cum ați putut observa și mai devreme, și se pliază cam așa, în felul acesta. Bine, eu nu pliez căștile absolut niciodată pentru că nu-mi place să-mi țin căștile pliate. Dar uite că poți să le pliezi și să le pui cum vrei tu în bagaj. Căștile sunt reglabile și pe înălțime, iar aici avem o bandă de oțel inoxidabil destul de flexibilă, aș putea spune. Pe partea din stânga, dacă nu mă înșel, care e stânga? Da, aici e. Aceasta este stânga. Avem această siglă cu NFC. Ai făcut așa cu telefonul bip și gata, s-au conectat. Și pentru că tot vorbeam de stânga-dreapta, uite încă un detaliu pe care l-am observat. Uite aici, vezi cum scrie L? Are un font diferit. Uite și R-ul. Poftim. Left și right scrise cu un font personalizat. Și îmi place foarte mult acest lucru. Este un detaliu mic, dar este un detaliu și cineva s-a gândit la acest lucru. Hai să ne uităm și în partea de jos a căștilor. Avem controlele pentru volum plus, minus și butonul din mijloc.
Iar aici, din nou, mi se pare un detaliu foarte interesant, pentru că butonul din mijloc este puțin ieșit în afară. Așadar, când pui mâna, îl simți și știi unde să apeși pentru plus și pentru minus. Aici avem un LED, albastru și roșu, evident roșu când rămâne fără baterie, albastru când este conectată, albastru și roșu pâlpâind în modul de pairing și cam atât. Microfonul, pentru că poți vorbi la ele și le poți folosi pe post de hands-free, și cam atât avem pe cupa din dreapta. Pe cupa din stânga avem conectorul jack 3,5 și se conectează foarte ușor, iar mufa este puțin îngropată și în momentul în care conectezi cablul se vede foarte frumos. Iar acum hai să vă spun cârcoteala pe care am menționat-o la început. Uite-te aici puțin. Vezi cum este turnat plasticul? Ei bine, se vede urma de la matrice și cumva nu este atât de bine finisată această gaură. Atât. Este tot ce am de comentat la aceste căști și v-am spus că este o cârcoteală. Atât, nimic mai mult. Mai departe, avem o limbuță pe care o poți da la o parte pentru a accesa portul de încărcare. Portul de încărcare micro USB, nu avem USB tip C, dar din nou băieții au fost drăguți și ne-au inclus un cablu destul de lung pentru o pereche de căști. Cam asta ar fi de vorbit despre cupe. Hai să vorbim despre aceste paduri. Imită pielea sau... Nu este piele naturală, este piele sintetică, dar sunt niște paduri foarte moi, se simt foarte bine pe cap și cumva își revin la forma inițială. Foarte calitative, arată foarte calitativ și se simt foarte calitativ. Acum nu o să le compar cu o pereche de căști de 2000 de lei și nu o să le compar cu o pereche de căști ce au paduri cu piele naturală, spumă cu memorie și așa mai departe. Mai departe mergem către banda care vine deasupra capului. În partea din mijloc avem din nou o porțiune îmbrăcată în piele cu burețel moale și dacă apeși mai tare simți acea bandă de oțel, însă în momentul în care l-ai pus pe cap nu se simte, nu simți absolut niciun disconfort. Căștile stau foarte bine pe cap. Avem și sigla de la Edifier, din nou un detaliu pe care l-am apreciat foarte mult și în cazul în care vrei să cauți căștile pe net sau pur și simplu ai nevoie de detaliul acesta, ai și modelul inscripționat și pe stânga și pe dreapta. Per total este o pereche de căști foarte interesantă, chiar dacă este făcută din plastic, din nou nu-ți lasă senzația de produs ieftin și apreciez enorm acest lucru. Era să uit. Aici avem cele două găuri pentru fluxul de aer din incintă. Am văzut aceste găuri, evident, la absolut orice pereche de căști, inclusiv căștile mici de se bagă în ureche au un asemenea canal pentru a asigura fluxul de aer și felul în care membrana împinge aerul și îți livrează ție sunetul. Cam atât avem de vorbit. Acestea sunt căștile, asta primești la 300 de lei. Hai să vedem și cum se comportă când asculți diferite stiluri de muzică, volum și distorsiuni din perspectiva evidentă a unui pasionat de muzică. Iar aici am câteva lucruri de menționat înainte să vă spun ce am ascultat, de ce am ascultat și așa mai departe. Având în vedere că fiecare avem câte un device diferit, a trebuit să testez aceste căști, cel puțin funcția Bluetooth, pe diferite telefoane și device-uri și așa mai departe. Pentru că înăuntru există un chipset audio care este diferit de la dispozitiv la dispozitiv. Așadar, cel mai mult le-am testat pe un iPhone XS Max și pe un Samsung Galaxy S10e cu procesor Exynos. Celelalte dispozitive au fost așa: Asus-ul, care nu are o placă audio extraordinară, Acer Nitro 7 și acolo țin să menționez că având acel soft care îmbunătățește calitatea audio, chiar dacă nu sunt niște căști de gaming, dacă vei folosi cablu, vei avea o experiență spațială destul de interesantă, chiar dacă aceste căști au spatele închis, deci nu sunt open back. Mai departe, am testat pe un iPod Nano generația 7-a, am mai testat pe Google Pixel 4 pentru că am mai rămas pe undeva pe aici pe la mine prin birou. L-am testat pe desktop cu placa de sunet integrată și bineînțeles acel port din față care nu este extraordinar. Dar dispozitivele de bază au fost iPhone și Samsung. A doua chestie pe care aș vrea să o menționez este
faptul că mie îmi place muzica extraordinar de mult. Așadar, am testat aproape toate genurile de muzică. Însă, felul în care aud eu sunetul este foarte personal. Felul în care auziți voi este foarte personal și fiecare avem o percepție diferită asupra sunetului. Așadar, ca să găsesc cumva o modalitate să vă fac să înțelegeți cum se aud aceste căști, am să las în descriere câteva melodii pe care le folosesc în mod uzual atunci când vreau să testez ceva. De ce? Pentru că mi s-a format urechea pe acele melodii și în funcție de diferențe pot să-mi dau cu părerea dacă un produs se aude mai bine decât celălalt, mai prost, mai rău, mai whatever. Ceea ce mi-a plăcut mie foarte, foarte mult la sunetul acestor căști este capabilitatea lor de a separa sunetele. Basul se aude bas, chit că este bas electronic, chit că este bas chitară electrică. Chitara de la rock, de la blues, de la rap, absolut orice are chitară se aude crisp, se aude bine și inclusiv pe heavy metal. Deci pe heavy metal și pe rock foarte agresiv, gen grindcore, hardcore, inclusiv thrash și black metal. Băi, am rămas surprins cât de bine se aud tobele și cât de bine se separă vocea de tobe și de bas. Auzi basul și de obicei pe o pereche de căști în acest segment nu prea deosebești foarte mult chitara bas de tobe. Cumva se bagă una peste cealaltă. Acum, hai să vorbim despre muzica electronică. Pentru că am observat o tendință foarte mare a căștilor, mai ales în segmentul acesta foarte ieftin. Basul este foarte amplificat și cumva tinde să acapareze celelalte sunete ale unei melodii și îți dă senzația aia de bas spart care sună a doagă. E bine, aceste căști nu fac acest lucru, dar nu sunt niște căști pe care le-aș recomanda unui basshead. De ce? Pentru că este un bas cald, este un bas foarte bine conturat, însă nu este atât de puternic. Mai departe, dacă asculți muzică ce are un bas foarte agresiv și este, practic, linia melodică este formată numai din bași și câteva înalte, ei bine, din nou, vei simți separarea sunetelor foarte, foarte bine, dar căștile tind să distorsioneze un pic în momentul în care asculti la un volum foarte mare, ceea ce oricum nu e recomandat să faci pentru că îți strici timpanele și atunci vei avea probleme de auz. Pentru că tot am pus perechea de căști pe urechi, sunetul din exterior nu este extraordinar de estompat. Nu au noise cancelling, iar dacă vei asculta la volum maximum, probabil și cel de lângă tine din metrou va avea parte de o audiție muzicală. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Nu uitați să-ți dai cu părerea despre aceste căști în secțiunea de comentarii de mai jos și acesta nu o să fie primul și ultimul videoclip despre căști, pentru că evident or să mai tot apară pe piață sau să tot mai găsesc ceva interesant pe care să-l împărtășesc cu voi. Dar până atunci, salut!